30% profit, peste 1000 de euro profit net, peste 13.000 de lei în vânzări, cu un produs din Jumbo în sub 100 de comenzi. Acum o să vă prezint tot. Deci, am fost la Jumbo, nu mai știu dacă am filmat, eram fără tine. Am fost la Jumbo cu Gianni, m-am uitat pe net la niște produse, m-am dus la Jumbo, le-am luat, m-am uitat care sunt, am venit, am luat produsele, după care ieri am făcut site-ul și reclama. Deja au pornit reclama și avem o vânzare de 169 de lei, deci vă dați seama că e mult. Deci merge nebunesc Jumbo challenge-ul ăsta și acum ajungem la Jumbo și mai luăm stoc de produs, că deja avem comenzi multe, trebuie să le trimitem. O să le și trimitem, ca să vedeți, o să le trimitem noi de la birou. Să vedeți că se poate și chiar e o scuză că nu faceți. Deci am venit la Jumbo, ne-am apucat de Jumbo Challenge, cum v-am tot promis, da? Și acum am adus produsele, le băgăm în mașină, ca să le ascund, să nu le vedeți. Am luat dita mai căruciorul de produse, avem comenzi pe el deja și nici n-am început să le dăm drumul, dar acum mergem la birou și le și trimitem. Dar vreau să zic că am luat și un produs scump și unul ieftin, așa că abia aștept să-l vedeți, cred că pe vineri îl și postez deja. La Jumbo Challenge nu vine să cred. Deci vreau să vă zic niște statistici. Merge, se vinde în momentul ăsta de față, acum, în secunda asta se vinde produsul. Abia aștept să treacă câteva zile ca să-l vedeți. Sau până epuizăm stocul efectiv de la Jumbo. Dar ce vreau să zic, să evidențiez, este că reclama, am făcut-o noi, a durat fix 48 de secunde, filmată de noi, deci oricine poate să facă lucrul ăsta, nu ne-am afișat nimic. O să vedeți reclama. Și al doilea lucru, m-am cronometrat ieri cât am stat să fac site-ul cu toate editurile, cu lansările, editat la reclamă cu subtitre și tot. Am stat fix 55 de minute. Deci dacă pui, plus că produsul, am intrat pe Jumbo, jumbo.ro, am dat la noutăți și am găsit produsul. Era efectiv pe prima pagină. Deci n-ai cum să spui, adică nu am stat 10 minute la căutare. Dacă nu pui acum drumul și nu știu ce să zic, că astea le-am făcut de dragul challenge-ului și așa. Deci muncă efectivă, am stat 10 minute pe căutare, 40 de secunde pe video, cu pregătiri fie încă 10 minute, 55 de minute la site. Muncă de 75 de minute, o oră și un sfert. Și merge de rupe și abia aștept să vedeți rezultatele. Dar nu mă puteți convinge că e greu să vinzi online acum. Deci ieri am avut a doua zi de Jumbo Challenge și vă arăt. Am avut 1631 de lei în vânzări, da? Așa se vede. Oricum la final o să facem o analiză totală. Astăzi avem deja 448, asta nu vă mai arăt. În fine, ce am observat în schimb este că la o reclamă, cea pe care am pus-o a doua, merge foarte bine, dar nu-i dă buget. Așa că o să o mai las un pic. Mergem la Jumbo să vedem cât stoc mai este, cât mai putem vinde, ca să iau o decizie dacă ce fac cu produsul respectiv. Dar merge foarte bine, nu știu dacă să nu mai aducem, să mai cumpărăm de pe net vreo 200 de bucăți. Ideea este că merge senzațional de bine, vreau să-l mai vând, într-un fel nici nu simt un atașament față de produs, într-un fel nici nu-mi place așa de mult produsul. Dar nu știu, efectiv nu știu. Aștept să văd și cum stăm cu neridicările, deși sunt foarte confirmate comenzile, cu e-mail obligatoriu, cu tot. Dar aștept să văd cum stăm cu toată treaba. Challenge-ul ăsta o să vă arăt la final, chiar la final, când arăt toți metricii, produsul, site-ul, reclama și tot. Deci ieri am făcut profit tot așa, peste 100 de euro, oricum, n-am făcut acum calculele, o să facem pe zile în fiecare în parte efectiv cât e profitul și absolut tot la toate, la final, care e mâine vineri. Oare ar trebui să... Eu zic că mergem astăzi la Jumbo, da, vedem cât mai este la celălalt Jumbo, că de la un Jumbo am luat tot stocul, vedem cât mai este la celălalt și după aia o să facem să vedem exact care-i treaba. Numai am coluri astăzi și nu prea am când. N-am las că rezolvăm oricum. Da, o rezolvăm. Asta e important. O rezolvăm. Bun, vă țin la curent. Status la Jumbo Challenge? Avem o mică problemă. Acum am venit, dar intră comenzi una după alta. Acum am venit și mai avem efectiv 2 în stoc. Atât. 2 mai avem în stoc. După ce am mers și am luat 12 bucăți, da? Na, fiind produsul mai deosebit, nu este. Am făcut bani, un groaz de bani am făcut.
Deci câte comenzi am avut? Am avut comenzi în 2 august 10, în 3 august septembrie 9, 19, astăzi avem 3, deci 22 și o să avem 23 sau 24, dacă iau o bucată sau două. Cu 24 de comenzi am făcut peste 300 de euro, da? Lejer peste 300 de euro. Ușor. Eu nu pot să înțeleg. Foarte ușor, efectiv. Bună dimineața, este duminică, dau la tren, e 8:20. Sunt în drum spre Timișoara, fiindcă mă duc la 2 jumbo din Timișoara și unul din Arad ca să iau marfă, să iau stoc de marfă pentru produsul ce l-am avut la Jumbo Challenge, fiindcă merge extraordinar de bine. Am hotărât să-l mai vând o săptămână, să mai vând 100-200 de bucăți, fac cam 1.000.000 pe comandă și atunci se merită. Și atunci, mă rog, vreo 80-70 de lei profit pe comandă și atunci se merită. Și atunci acum mă duc până acolo că am dat comandă angro pe liniuțăjumbo.ro, dar durează un pic, așa că momentan stăm. Păi luni, da? Haideți să vă arăt că am exagerat un pic situația cu Jumbo Challenge-ul și cu produsele noastre ce le mai avem la vânzare. Fac și video. Deci cred că am exagerat un pic Jumbo Challenge-ul, da? Cred că un pic am exagerat Jumbo Challenge-ul. Bine, și produsele noastre aici cât de cât, da? Un pic am exagerat. Țineți minte un lucru, că se poate, da? Efectiv se poate. Doamne fi lăudat, câte avem aici de nu e adevărat, dar abia aștept să vedeți bine Jumbo Challenge-ul. Deci l-am exagerat un pic, să vede că am fost eu la asta. Dar cred că mai avem vreo 2-3 așa, da, dar n-avem încă celelalte, dar da, le rezolvăm pe toate. Dar ce pot să mai zic? După ce strângem banii după astea, cred că merem în Viena 2-3 zile, da? Că ne-am făcut de cap cu Jumbo Challenge-ul ăsta. Asta e situația, asta este, ăștia suntem noi, n-avem ce face. Deci same day, GLS, vă rog frumos, hai luați că nu mai avem loc. Mi-a ajuns marfa de la Jumbo, da? Deci vedeți că nu-i bullshit. N-aș fi cumpărat marfă de atâția bani și atâta de mare dacă n-ar fi mers numai de dragul unui challenge. Asta e foarte clar, da? Dar vă rog, haideți mă și luați-le, nu mai putem așa. Sunt prea multe pentru noi, nu, sunt mult prea multe. A venit momentul mult așteptat, știu că v-am promis că vă prezint. Acest Jumbo Challenge este diferit, fiindcă vă arăt produsul, vă arăt reclamele și vă arăt și site-ul. O să vă arăt prima oară produsul, care este acesta. Este un aspirator care costă 50 de lei și vă atașăm acum un screenshot de la Jumbo. Atâta costă aspiratorul ăsta vertical cu 3-4 accesorii. 50 de lei. Am luat produsul ăsta și am decis să-l vindem online. Unghiul de marketing pe care am fost sigur că o să meargă din prima a fost comparația prin batjocoră. Adică cum facem să ne batem joc de produsul nostru, scoțând în evidență că este mult mai eficient. Și așa că la început am vrut să facem Jumbo Challenge-ul ăsta, să facem 100 de euro pe zi profit și a mers foarte bine. Așa că o să vă prezint primele 3 zile și după o să vă arăt și rezultatele din momentul în care am decis că o să vindem mai mult acest produs. Și acum suntem la mine în Ads Manager. Și după cum vedeți, prima oară când am lansat reclamele la acest produs a fost 2 septembrie. 2 septembrie a fost când am lansat 2 reclame. Și acum o să dau play la reclame să le vedeți de aici, direct de la mine. Am aici aspiratorul de la Dyson și aspiratorul de la Pe Dyson am dat 5.000 de lei, iar pe cel de la 150 de lei. Dyson absorbe 100% din bacterii și microbi, iar cel de la în jur de 85%. Dyson stă la încărcat 30 de minute, în timp ce cel de la stă 45 de minute. Dyson ține o oră încărcat, iar cel de la ține jumătate de oră. De asemenea, Dyson vine cu încă 10 accesorii, dintre care jumătate nu le folosesc. Cel de la vine cu accesoriile esențiale. Ziceți-mi voi, pe care l-ați alege? După cum puteți vedea, am zis comparație prin batjocoră. Să facem acest prim video, dura 42 de secunde. L-am făcut simplu. Am început prin a zice o să comparăm cele două și după am introdus chestia care e wow, adică prețurile. 5.000 de lei cu 150 de lei. Abia o dura 3-4 secunde. După, la o discuție cu editorul meu, a zis să introduc mai repede și să pun alte culori și o să vă arăt acum a doua reclamă, e și cea care
a rupt foarte mult, foarte bine. Am introdus mai repede, direct. N-am zis că am de la Dyson, am introdus direct cu prețul și comparația în sine. Și am pus niște culori în plus. Pe Dyson am dat 5.000 de lei, iar pe cel de la 150 de lei. Dyson absorbe 100% din bacterii și microbi, iar cel de la în jur de 85%. Dyson stă la încărcat 30 de minute, în timp ce cel de la stă 45 de minute. Dyson, accesoriile esențiale. Mă rog, ați înțeles, da? Adică am făcut pur și simplu cele două reclame. Și acum vreau să facem un breakdown pe zile, cu tot cu TVA, cu tot cu impozit pe profit, fiindcă asta e cea mai mare chestie pe care o aud în comentarii, cu cât rămâi după TVA. Și atunci o să facem un profit pe zile. Și atunci să mergem. Ziua de 2 septembrie, asta e când am început Jumbo Challenge-ul, am avut vreo 20 și un pic de produse cât am găsit prin Oradea, n-am comandat de pe internet, n-am mers în altă parte și am zis să facem. Și atunci, în prima zi, după cum puteți vedea, am avut cele două reclame. Doar că prima reclamă a avut 314 lei amount spent, iar cea de-a doua avea 9 lei și totuși făcuse o vânzare pentru 9 lei. Deci avea potențial mult mai mare, că aducea ROAS mult mai bun. Dar nu eram sigur, fiindcă nu era scalată, cheltuise doar 9 lei. Și după cum vedeți în data de 2 am avut ad spend 324 de lei și în vânzări în 2 septembrie am avut 1800 de lei cu 10 comenzi. După trec repede să vedeți, data de 3 septembrie am avut ad spend 360 de lei, dar după cum vedeți a doua creativă avea doar 6 lei cheltuiți și făcuse conversie. Deci vedeam acolo potențial, dar Facebook nu-i dădea buget. Și în vânzări am avut în data de 3 septembrie 1631 de lei. Iarăși după în 4 septembrie se terminase stocul și după cum vedem prima creativă cheltuise 53 de lei, făcuse o vânzare, a doua creativă cheltuise 11 lei și făcuse 3 vânzări. Și acolo ne-am dat seama de potențialul de fapt a celei de-a doua creative, care nu primi buget. Adică în perioada 2-4 septembrie, cea de-a doua creativă updatată, cheltuise 26 de lei și făcuse 5 comenzi, la 5 lei costul de achiziție. Cealaltă cheltuise 723 și făcuse 18 comenzi. Adică potențialul celei de-a doua creative era foarte mare. Și atunci am zis, ok, noi nu mai avem stoc, hai să comandăm, să mai profităm de ocazia asta cât putem. Și atunci, Jumbo Challenge-ul trebuia să se oprească aici, 2-4 septembrie. Și după cum vedeți, 2-4 septembrie, ad spend 749,82 lei, da? 750. 2-4 septembrie, în vânzări a fost 4327 de lei. Și atunci, dacă venim pe profit sheet-ul meu, mi-am notat aici toate lucrurile. 2 septembrie, 3, 4 septembrie, ad spend-ul. Total 749, da? Număr de comenzi 23. Aici scrie 24, că am mai dat noi una, dar era pe 0. În fine, 23 au fost. 23 de comenzi. Număr de bucăți vândute, fiindcă e foarte important, au fost 27. Am vândut 27 de aspiratoare, fiindcă aveam oferte de 1 și 2. La final vă arăt site-ul, că ăla e cel mai tare. Vânzări în total 4327 de lei, da? După cum se vede aici. Bun. Și atunci, cost of goods total e 1350 de lei, da? E logic, adică 27 ori 50 de lei cât ne costă. Fulfillment-ul l-am făcut ori 20, numărul de comenzi ori 20 de lei. ROAS-ul e calculat automat, adică este calculat automat vânzări împărțit la cât s-o băgat în reclame. CPA-ul calculat automat este reclamele împărțit la numărul de comenzi, da? Profitul brut. Cum am calculat profitul brut? Profitul brut este calculat în felul următor. Vânzări, ăsta e brut, nu net. Vânzări minus cost of goods, adică costul de stoc, minus fulfillment-ul, cât ne costă transportul, minus reclamele. Ăsta e profitul brut. Și atunci profitul brut pe cele 3 zile la noi a ieșit 1768 de lei. Bun. Acum, din asta mai avem de scăzut TVA și impozitul pe profit. Și atunci, TVA-ul de plată, în total, pe vânzările astea, este 436 de lei. Cum l-am calculat? TVA-ul de plată se calculează în felul următor. Îi E5, adică vânzările, minus F5, adică cost of goods, vânzări total încasate, minus stock, minus fulfillment,
deci scădem, astea cumva reprezintă prețul total cu tot cu TVA și din astea trebuie să scădem, practic să împărțim ăsta la 121, să facem ori 21 și atunci așa găsim TVA-ul de plată. Fără reclame, atenție, fiindcă la reclame ca firmă plătitoare de TVA nu mai plătești în plus TVA-ul, da? Nu ai nimic de dedus de acolo. Bun, și atunci TVA-ul de plată ne-a ieșit 165 de lei. Impozitul pe profit cum se calculează? E5 vânzări minus F5, adică cost of goods, minus G5, adică fulfillment, minus B5, adică reclame, aici băgăm și reclamele, minus K5, adică TVA-ul de plată, fiindcă facem doar la net, ori 0,16, adică 16% din asta este impozitul pe profit. Și atunci am rămas cu profit net pe cele 3 zile de 1118,18 lei. Overall, profitul procentual net, deci profitul procentual net din profitul net din totalul de vânzări este 25,84%. Eu aud foarte mulți oameni online care îmi spun că n-ai cum să rămâi profitabil, rămâi cu 50%. Uitați-vă aici cum profitul net după toate taxele a fost de 25,84%. Foarte mult și am luat un produs de 50 de lei și l-am vândut de 3 ori mai scump. Adică era 149 plus 20 transport, în fine, o să vedeți imediat. Și după aia am mai calculat eu profitul pe comandă pe fiecare zi, asta e așa numai pentru mine, nu e neapărat un metric foarte esențial. Și acum urmează partea faină. Că aici, după cum vedeți în Ads Manager, am realizat, Creativa 2 nu prea a avut șansă să se exprime. Și atunci ce am decis? Am decis să dăm drumul iarăși la reclame, să facem rost de stoc, să comandăm de pe internet, să facem rost de stoc și să mai vindem. Să mai vindem un pic ca să vedem cum stăm la final, să mai profităm. Fiindcă eu nu o să mai pot să vând produsul ăsta. O să-l vedeți mii de oameni online, o să-l luați, o să îl faceți voi și foarte bine faceți, nu mă înțelegeți greșit, dar eu nu o să pot să-l mai vând. Și atunci am zis să mai profit de chestia asta din moment ce în acest video vreau să vă arăt tot fără să fac un leu profit din video ăsta. Am ajuns în data de 4 septembrie, 5 am realizat potențialul, de fapt în 4, fiindcă în 4 nu cheltuise, de-abia 65 de lei. Și am zis, ok, dăm comandă, 5 am pus pauză și după aia eu am luat decizia să mă duc la Timișoara să iau stoc de produse. Am dat drumul la reclame din 6 până în 11. Din 6 până în 11 am dat drumul la reclame. Puteți să verificați, din 12 nu mai mers nimic, da? Din 12 până în 15, cât suntem azi, nu mai mers deloc. Deci din 6 până în 11, acum nu mai facem un breakdown pe zile, vă fac unul total. Din 6 până în 11 au mers reclamele. Și ghiciți ce? Am avut dreptate, să zic așa. Creativa 2 o cheltuit majoritatea bugetului, am împins-o forțat, asta ce înseamnă? Adică am dat drumul prima zi la Creativa 2 și am dat drumul mai târziu la Creativa 1, tocmai ca să vadă Facebook că asta vrem să meargă, dar totuși să meargă amândouă în paralel. În total, pe cele din 6 până în 11 au mers 1653 de lei în ad spend, vedeți aici CPA-uri, înregistrări, comenzi, tot. Și să vă arăt acum din Shopify. Deci 1653 ad spend, 6 până în 11. Intru în Shopify, dau 6, 11. Am avut 13.555 în vânzări, 78 de comenzi. Aici câte comenzi ne arată? Aici ne arată 69, deci nu s-au înregistrat chiar toate. Asta este. Și acum mergem în Profit Sheet. Și după cum vedeți, aici am completat din 6 până în 11. Da? Reclame 1740 de lei. Atenție, de ce 1740 și nu 1653? E fiindcă undeva la diferență, adică nu undeva la vreo 50 de lei, 100 de lei, 90, cât o fi, o mers pe TikTok. Am dat drumul și pe TikTok să vedem cum merge. Chiar în ultimele zile, atât au cheltuit aproape 100 de lei pe TikTok, atâta, nici 100 de lei pe TikTok. Și atunci eu le-am pus aici la ad spend. Am băgat 1740 de lei în reclame, am avut 75 de comenzi, aici arată 78, că am mai dat noi, am mai verificat noi, dar în total au fost 75 de comenzi. Bucăți vândute au fost 83, în vânzări 13.555 de lei. Da?
după aia cost of goods s-a calculat automat, adică numărul de bucăți vândute ori 50 de lei, fulfillment-ul a fost 75 de comenzi ori 20 de lei, 1500, ROAS-ul overall a fost de 7,79, vedeți că diferă de la o zi la alta, CPA-ul tot așa, diferă de la o zi la alta, dar CPA-ul mediu a fost de 23,20 de lei la o comandă de 169, foarte bine, profitul brut de 6165 de lei, TVA de plată din total pe fiecare zi, TVA de plată în total am avut 1372 de lei, impozit pe profit 766, profitul net, că asta ne interesează, deci din 13.555 de lei în vânzări, profitul net după taxe, tot, a fost de 4026,17 lei, care reprezintă 29,70%. Profitul net e de 30%. Profitul net e de 30%. Foarte mult. Ăsta e potențialul la un produs în care eu în total în atâtea zile am avut 100 de comenzi, dar strict pe treaba asta să ai 75 de comenzi în 1, 2, 3, 4, 5, 6. În 6 zile să ai 75 de comenzi, atenție, aia sunt foarte puțini clienți, puteți să-i sunați, puteți să le dați apse la telefon, puteți să mai căutați un produs adiacent. În 6 zile să ai 4.000 de lei profit net, e foarte bine. Net, în buzunar, e foarte bine. Și aici mi-am mai calculat eu profitul per comandă. Deci cam astea au fost rezultatele de la Jumbo Challenge. Eu nu mai vând produsul ăsta, mi-am luat gândul de la el și absolut tot. Dar ce e foarte important și acum vreau să menționez cu semnul exclamării ce e foarte important, nu reușeam dacă nu aveam un site bestial. Site-ul contează foarte mult și cât timp depuie în el. Pentru transparență totală, am vrut să mă registrez, n-am făcut-o că era prea lung acest videoclip. Site-ul mi-a durat 55 de minute pe ceas să-l fac de la zero. De la pur și simplu zero. De la crearea Shopify, tot. Și acum vreau să vă prezint pagina de produs care a convertit cel mai bine. Am folosit cele mai basic culori, da, albastru și roșu. Am scris acolo sus plata la livrare. Bun. Această poză, cea mai bună alegere, Dyson. Ce am făcut? Am trimis scriptul videoclipului, l-am trimis la ChatGPT, i-am scris la ChatGPT, i-am trimis o poză cu Dyson și cu aspiratorul nostru și am zis generează-mi o poză de comparație și am trimis și un exemplu de comparație și mi-a generat asta, adică foarte simplu. Pozele de mai departe, sincer, transparență totală, e ceva neortodox, am luat femei care țineau alt aspirator în mână, l-am dat la ChatGPT și am zis fă-mi să pară că ține aspiratorul nostru în mână, da? Nu-i ceva, dar neavând clienți și așa mai departe, absolut tot. Asta e o poză luată de pe site-ul Dyson cu un Dyson și am zis schimbăm cu ăsta, deci e ceva făcut cu ChatGPT, absolut tot, una, două. După care avem titlul, recenzii pe care dacă se apasă le-am făcut cu Judge Me, nu prea folosesc eu Judge Me, dar am zis acum că fac. După aia am pus niște chestii de siguranță, încredere, adică transport în siguranță, returi schimburi fără bătăi de cap, 1000 plus clienți fericiți în România. Asta nu e adevărat, într-adevăr, dar scopul nostru e acum să începem să vindem, nu neapărat să transmitem, o să ajungem și la 1000, adică eu, overall, firma mea practic nu-i minciună, are peste 100.000 de clienți. Dar, în fine, aici sunt tot așa poze cu femei care îl țin în mână, tehnologie, nu știu ce poze, bucură-te, nu știu ce poze, alegerea românilor, nu știu ce poze, recenzii și ce am făcut ca să creștem EOV, să avem și comenzi cu câte 2 aspiratoare. Am scris transport gratuit, comenzi peste 200 de lei și lumea, dacă lumea a apăsat pe butonul de comandă acum, observați că l-am făcut cât de legit posibil, adică e-mail-ul l-am cerut obligatoriu. Nu fac ca majoritatea oamenilor care mail-ul îl fac opțional sau nu îl cer deloc sau așa mai departe. N-am făcut așa tocmai pentru a nu avea discuții că cum stăm cu nu știu ce, cu nu știu ce. Nu am avut până acum niciun retur. Tocmai fiindcă oamenii trec prin tot funnel-ul, adică mail-ul e obligatoriu, să-și selecteze județul dintr-o ăsta, l-am făcut cât de legit posibil. Dar lumea își dorea produsul, fiindcă îți permit să faci asta. Și atunci am pus 149 de lei, 2 la 279 de lei, cu un mic disclaimer că transportul gratuit peste comenzi de 200 de lei.
Și atunci, practic, le crea lor direct, gratuit. Plasează comanda, click aici pentru plată cu cardul, cine voia să plătească cu cardul și am avut. Și după aia, tot așa siguranțe, plată securizată pe site-ul nostru. Cam așa arată un website profesionist, făcut în 55 de minute, de la zero. Cu pozele, cu tot cu descrierile, cu absolut tot, făcut de la zero în 55 de minute. Acum, pe mine, nimeni în lumea asta nu mai poate să mă convingă că e greu să faci bani online, că e imposibil sau că trebuie să faci importuri majore, cu stoc major și așa mai departe. Noi am fost, cred că, de 6 ori la Jumbo. Prima oară să luăm 1, am fost a doua oară să luăm 6, 6 am luat a doua oară, după am mai fost o dată să mai luăm 6, după am luat câte 12, după am fost eu în Timișoara, am luat 31, după ne-au mai ajuns 50, deci pe acolo. Sau poate am pus un drum în plus, nu mai țin minte exact drumurile. Da, ideea e că se poate și astea le-am comandat de pe internet, de pe eliniuțajumbo.ro. Sincer, așa am și găsit produsul. Când m-am dus la Jumbo, m-am dus fixat pe el. Am intrat pur și simplu și vă și arăt. Am intrat pe eliniuțajumbo.ro și scria aici produse noi. Și cred că așa o să mai și fie. Produse noi. Am dat pe produse noi și nu mai știu ce am dat. Noutăți bucătărie, cred că am dat. Da. Și mi-apărea printre efectiv primele. Am intrat aici și mi-au apărut mai repede mie cei drept. Acum văd că nu mai e aici. Dar poate că apare. Ba, cred că uite, aici e. Aspirator electric. Pe prima pagină. Deci e pe prima pagină. Aspirator electric manual. Cum să mă convingi? Dacă eu în 6 zile de vânzare efective, cu încă 3 zile, am făcut în total profit 1118, 1120, fie cu 4020, 5100 de lei. 1000 de euro în 6 cu 3. Net. 1000 de euro net în 9 zile de vânzare. Cu un videoclip făcut, filmat de soția mea în 42 de secunde, editat în 4 minute și un website în 55 de minute. Într-o oră de muncă și 2 drumuri până la Jumbo și un comandare online, am făcut 1000 de euro profit net. Atenție! Cam asta e cu Jumbo Challenge-ul. Sper că v-a plăcut. Sper că o să vă apucați și voi să vindeți online. Nu e ușor. E clar că am foarte multe avantaje, că știu marketing, că am deja experiență, că am știut din prima ce-și dorește piața, că am știut din prima ce să atac, adică pe ideea asta de comparație prin batjocoră. Practic ce am zis? Că Dyson e mai bun, ține mai mult, absorbe mai mult, are mai multe accesorii. Dar e și 5.000 de lei și ăsta e 150. Deci e o comparație prin batjocoră care funcționează foarte bine ziua de azi online. Am știut că trebuie să mă duc pe asta, am avut succes cu primul videoclip, nu m-am chinuit, nu știu ce, nu trebuie nici să pornesc aspiratorul, să arăt cum merge, cum funcționează. Asta datorită faptului că știu marketing și știu ce fac și deja le văd cu alți ochi. Nu zic că dacă mergi astăzi în Jumbo poți să faci același lucru, cu siguranță nu. O să dai probabil kicks la website, la reclame, la setup-ul de reclame, la orice altceva, dar se poate. Asta e foarte important, că se poate. Ca să-mi iasă și mie ceva, știți că am un program de mentorat. Dacă sunteți interesați, scrieți-mi în privat pe Instagram. Dacă nu, multă baftă. Sper că v-a plăcut. A fost transparență totală și lăsați-mi un comentariu cu ce să mai fac mai departe. Tot așa challenge-uri. Mulțumesc!